am citit o mărturie cutremurătoare a unui medic din Suceava, a ajuns la fața locului și nu știu. Am văzut un medic militar, da. De cazuri critice și 10 aparate. Ce faci? Și nu bănuiesc că nu e numai aici situația. E o situație tragică ce se manifestă peste tot unde sistemul medical este supraaglomerat, pentru că asta este problema acum, că sunt foarte mulți deodată, lumea nu înțelege. Da, boala nu fi gravă în sine, dacă se aglomerează foarte tare spitalul, ești la voia întâmplării. Păi, de făcut. Deci avem 1500 de ventilatoare în întregul sistem, la o țară de 19 milioane de locuitori, în condiții în care Polonia are 10.000. Într-adevăr, o populație mai mare decât a noastră, dar raportul este de câteva ori mai mare în favoarea Poloniei. Deci dacă Polonia a făcut așa ceva, aici în periferia capitalului, etc., nu există absolut niciun motiv. Adică problemele nu sunt financiare. România nu mai este o țară săracă. Vedem ce sume se vehiculează în cheltuielile publice, achiziții publice, militare sau civile. Deci nu asta era problema. Un ventilator costă, cel mai scump e 20.000 de euro. Nu este capăt de lume. Sunt cu câteva vile bune în București se rezolva problema. Deci, după părerea mea însă, până la crearea unui sistem de solidaritate european, că răspunsul trebuie să fie european, puține țări își permit să aibă industrie națională, medicală, care se asigură. O țară ca România, care totuși a avut o tradiție în sensul ăsta, mai există antibiotice, am mai mișcat ceva de la Romarm, pe anumite tărgi izolate speciale, nu este niciun motiv pentru care industria auto din România să nu fie împinsă de guvern, așa cum a fost împinsă în alte părți, Volkswagen sau General Motors, să aibă o linie de urgență pe astfel de ventilatoare. Mai există variante, există blueprints care am înțeles că s-au și oferit din Irlanda și din Statele Unite. Problema este că noi am devastat atât de mult sistemul de cercetare publică aplicată, tehnică aplicată pe așa ceva, și avem un sistem de gândire atât de neoliberal când vine vorba de relația între stat și capital, încât statul nu a îndrăznit să împingă prea mult capitalul în direcția asta. Adică, adesea, capitalul trăgea de stat, că vrem să facem măști și nu știu ce. Gândiți-vă la următoarea chestie. În Cehia, Skoda a lansat un proiect foarte interesant de a produce ventilatoare în Cehia, în Volkswagen în Germania, la fel. În România, Dacia și Ford, deși sunt două multinaționale europene foarte puternice, n-a făcut astfel de nimic. Și sunt convins că nici măcar nu li s-a cerut. Deși m-aș bucura să n-am dreptate. Da, indiscutabil. Acum, eu mă bucur foarte mult că ai acceptat să stai de vorbă, pentru că este o misiune a Institutului să încercăm să amplificăm aceste mesaje. Cum ai vedea viitorul cu această scrisoare? Cam ce ar trebui și cum ai vedea, care ar fi pasul următor după această scrisoare? Te-ai gândit sau pur și simplu? Nu, intervenția mea este strict episodică, meteorică. Nu prea intervin în dezbaterea din țară, nu prea cunosc bine contextul, adesea mă dau nu știu, sunt și eu elefantul în magazinul de porțelanuri. Deci am avut un rol destul de minor în toată povestea. A fost un efort mai degrabă colectiv. Am scris câteva rânduri legate de reconversie, pod aerian, ceva măsuri economice, dar a fost o muncă de stup. A fost zeci de oameni care s-au mobilizat. Ideea, nici măcar nu este ideea mea, este a lui Hans Hedrich, un activist SAS din Transilvania. Noi am sărit ulterior, am făcut să spun așa, un blueprint și l-am dat pe net și au fost zeci de oameni. Adică au fost medici, antreprenori, din științe sociale, evident, informaticieni. Deci n-a fost o bulă de stânga de științe sociale, a fost o secvență, într-adevăr, de, să spun, clasă mijlocie urbană. Fără îndoială a existat acest bias de clasă, să spun așa. Dar noi sperăm că rezonează cu sectoare populare mai largi, pentru că este un bun comun absolut existențial. Da, sistemul pe care îl avem în minte, nu scrisoarea. Că nu... Pe mine m-a atras cel mai mult ideea asta de a folosi armata, pentru că totuși au primit bugete consistente în ultima vreme, de a încerca să înțelegem forța asta militară și în dimensiunea ei socială, pentru că corect. de asta, desfințăm armata, perfect.
mâine ce o să facă oamenii respectivi? Adică ce propui? E clar că trebuie să existe o tranziție care va lua foarte mult timp. Idealul este unul pacifist, dar cum ajunge acolo? Pentru că soluțiile astea, că gata, de mâine o desfințăm, și a doua zi ce să facă toți oamenii respectivi? Bun, nu vreau să deschid aici o cutie de viermi, cum se spune. Eu nu am poziții mai degrabă centriste pe acest subiect. Ce vreau să spun? Adică țări foarte pacifiste, gen Danemarca, au armată, sau Suedia, în fine. Ideea este următoarea. Problema elementară sunt programe de achiziții militare. Okay? Exact. Deci până la un punct, și militarii au nevoie de camioane și de mașini care să nu se spargă motoarele sau de avioane care să nu pice din cer. Dar cred că principala lecție a acestei pandemii, și nu va fi, asta este doar începutul, vor veni fie alte pandemii, fie niște crize medicale cumplite generate de haosul climatic. Lucrurile sunt foarte clar modelate de Pentagon, de oameni din interiorul sistemului securitar mondial. Există acolo niște scenarii destul de morbide legate de viitorul nostru comun. Bun. În aceste condiții, programele de achiziție militare într-o țară europeană trebuie să se focalizeze pe aceste sisteme medicale de urgență și, practic, tehnologii militare care să aibă scop dual. De pildă, un avion de transport trupe greu, care să fie convertibil în avion-spital. Da? La fel, spitalele militare din România au undeva sub 100 de paturi de urgență complet echipate. Este ridicol și din punct de vedere a unei logici militariste stricte, în caz de conflict, dar în condițiile în care ai un sistem public subfinanțat, noi am propus acolo 10-15% din PIB să meargă pe sănătate, dar până atunci, armata trebuie să cheltuie foarte mulți bani pe expansiunea acestui sistem de ATI la spitalele militare, care până la urmă au niște profesioniști excepționali. I-am văzut în teren cu toții și i-am admirat în acest, mă refer la medicii militari. Bun, au și experiența asta din diversele teatre de risc în care s-au expus. Deci n-aș mai cumpăra rachete, n-aș mai cumpăra nu știu ce fel de arme grele și tancuri și nu știu ce. Aș consolida partea asta umanitară a armatei, care până la urmă, în momentele astea în care e viața nudă lăsată aici în ploaia de acid, se pot mobiliza cu această tehnologie duală. Până la urmă, conversia armatei într-un serviciu public semi-medical ar fi idealul aici. Indiscutabil, indiscutabil. Bine, Cornel, îți mulțumesc foarte mult. E suficient material pentru prima noastră discuție. Sper că vor mai urma și pe alte teme. Dacă ai tu ceva de adăugat, dacă e o întrebare la care eu nu m-am... Da, adică ce aș adăuga? În sensul că eu nu sunt specialist pe poduri aeriene sau așa. Am făcut ceva cercetare pe economia de război, dar n-a avut niciun fel de efect în disciplină, pentru că e un subiect de interes istoric, mai degrabă. Ne referim la cum diverse democrații au făcut economii de război, fără ca asta să însemne militarizarea societății sau autoritarism, cum adesea se manifestă diverse angoase. Există acest risc, evident, dar nu este o condiție urgentă a respectivului rezultat. Și aș vrea să adaug este cu toții improvizăm acum. Până la urmă, improvizăm. Eu sunt comparativist. Să spun că sunt pregătit ca să fac comparații între diverse sisteme și să ajung la niște concluzii coerente, dar nu sunt specialist în așa ceva. Criza asta ne-a prins pe toți cu pantalonii pe vine, cum se spune. Disciplinele monarhice, gen economia, sunt complet descoperite. Suntem într-o lume în care modelele epidemiologice, practic, decid marile decizii în societate. Însă, aș spune că vom vedea foarte curând o repliere a vechiului sistem, practic înspre business as usual, și probabil niște decizii foarte crude legate de soarta celor slabi și expuși la aceste pandemii. Dacă ne gândim la românii care... Speranța moare ultima, dar... Putem? Dacă ne gândim la românii care tocmai au plecat astăzi să lucreze în agricultură, în țările vestice. Da, imperativul asparagusului nord-vest european, da.
Da, e da, un episod foarte similar cu ce se întâmplă în India și în alte părți. Până la urmă, nu e foarte diferit de ce spunea Arundhati Roy în articolul acela din Financial Times, care spunea, uite, până la urmă asta revelă niște lucruri despre societăți care nu se vedeau foarte bine. Respectiv, munca neștiută a acestor oameni, tragică, corpurile lor de care se poate scăpa la o adică, pentru că aceiași oameni care sunt aceiași plecari care poate se întorceau în țară acum 3 săptămâni, unii dintre ei infectați, ținuți în carantine foarte stricte, pentru a fi trimiși înapoi în condiții de reinfectare, pariul fiind probabil că corpurile lor tinere vor rezista cele 3 săptămâni de recoltă, după care se pot întoarce înapoi și problema este a spitalelor românești, nu a societății belgiene sau olandeze în care lucrează acum, temporar. Da, cam asta este, într-adevăr, să sperăm că, mă rog, poate eu încă nu trez speranța că undeva acolo cred că s-a trezit totuși un mic sistem de panică, poate și mai cinici dintre noi. Până la urmă nimic nu merge, până la urmă experiența noastră istorică ne spune totuși că un pic de frică la vârf e foarte importantă pentru schimbări macroistorice, dar nu cred că frica e destul de mare. Până la urmă, virusul ăsta nu a devastat un număr pe mare de vieți. Cred că se spune adesea că umanizarea economiilor de piață după război și adâncirea democrației a venit după după ruinele pe care le-am văzut în anii 40. Totuși, nu e atât de mare dezastru acum, încât să trezească o frică permanentă care să traumatizeze întreaga generație de elite economice și statale. Mai ales în țările care stau foarte bine. Bun, vor fi 40 de ani să va resimți probabil recesiunea asta în medie. Cam atât durează o pandemie. Pe modelele existente, gripa spaniolă, de fapt ne-am recuperat de ea după cam 40 de ani. Deci durează foarte mult. Dar aici deschidem deja un subiect economic, macro, cu care care e specialitatea mea. Aș dori foarte mult să vorbesc cu tine despre așa ceva, dar nu acum, că nu mai avem timp. Data viitoare. Exact. Eu îți mulțumesc foarte mult pentru disponibilitate. Și da, veni și noaptea Copenhaga. Vine noaptea nouă. Ai relatat de pe acoperiș, ceea ce e un lucru foarte important. Îți mulțumim foarte mult că ai fost alături de noi, Cornel, și sper să ne vedem și cu alte ocazii. Seară frumoasă! La revedere!